Pentru mine slăvit să fie Domnul! Fiica lui Iair bolnavă. Și uitați, un Dumnezeu al dragostei, Iisus, a căzut de acord. Și a spus, ok, mă duc, Iair, scoală-te. Să-ți întingă Domnul în seara aceasta mâna care a atins-o lui Iair. Să meargă în casa ta. Să meargă în familia ta. Să meargă Domnul să intre acolo. Și nomenai de Vileglanatos. Sora aia îmbrăcată roz. Ai vrea să meargă Iisus în familia ta în seara aceasta. Să aduce-te o slăvire. Ridică-te în picioare. Ridică-te în picioare. Ești gata ca să-L primești pe Iisus în casa ta? Aleluia! Ați auzit tot ce a spus. Nu, ea a spus da. Dar dacă ai spus da, tu trebuie să-L cauți pe Iisus. Să-i dai inima. Și Duhul Domnului spune, în seara aceasta ți-am cercetat inima, ți-am deschis dosarul vieții. Spunea Duhul Sfânt așa, îți cer pocăință, întoarcere, ca să pot să vin, altfel nu pot să vin în casă. Ești gata ca să primești, între din nou? Doamne Iisus, ajută, ne rugăm pentru tine. Stai jos. Ne rugăm pentru tine în seara aceasta. Slăvit să fie Domnul. Ești botezată? Nu ești botezată? Câți ani ai? Doar 24 de ani ai primit botezul în apă, nu te-ai îmbrăcat cu Iisus. Repede. Când faceți botez? E apa caldă. E apa caldă la râu. Mergeți oriunde la râu, repede că vine Iisus. El vine după cei care sunt al lui Domnul să-ți dea putere și credință. Haleluia! Vino în casa mea, Iair! Vino în casa mea, Iair! Spunea lui Iisus Hristos. Și Iisus a plecat. Știți ce avea Iair? O fetiță de 12 ani bolnavă. Este un copil de 12 ani aici? Este cineva de 12 ani? Este. Care e ăla de 12 ani? Nepoțica mea, cred că e aparat. Nu, cheamă numai să vedeți cum arată un copil la 12 ani. Cheamă să vină să stea înăuntru. Și mie mi-e cald. Dar bine că e cald. 12 ani bolnavă. Mai mult ca atât, pe drum, Iisus primește vestea, fetița lui Iair a murit. N-are rost să mai mergeți. Dar acum, acolo, în mulțimea aceea era o femeie de 12 ani bolnavă. În momentul când s-a născut fiica aceasta, femeia s-a îmbolnăvit grav. Spune cuvântul Domnului că femeia aceasta și-a cheltuit toți banii și medicii și-au bătut joc de ea. Nu i-au făcut nimic. Umplit din spital în spital. Ieri am fost într-o familie și a venit la mine un bărbat și a spus, domnul Cornel, nu știu ce se întâmplă. Am niște dureri groaznice, mi-au dat medicii droguri ca să nu mai mă doară dinții. Dinții mei sunt sănătoși. Mi-au făcut toate analizele, sunt sănătoși. Și zice, nu mai știu ce să fac de durere. Mă doare capul, mă doare partea stângă, partea dreaptă. E groaznic! Zic, ești botezat? O zis, nu. Poți să mergi la medic oricât vrei. Tu trebuie să te pocăiești. Auziți? Când Dumnezeu cercetează pe cineva. Am întrebat, tatăl tău este pocăit? Și a lăsat capul în roșu și a spus, da. Tu câți ani ai? 34 și nu te-ai pocăit? Păi am zis că mai am timp. Suferă. Suferă. Rugăciunile tatălui l-au ajuns din urmă. Auziți, dragi tine? Mama și tata se roagă pentru tine. Îți-a dat Domnul mamă și tată credincioși.
Aleluia! Și își udă perna cu lapă. Și zile întregile nopții la mâncare. Ca copiii tăi, ca voi copiii tine, să fiți mântuiți, să nu mergeți în iad. Și spuneați că mai am timp că-s prea tânăr. Nu. Iisus te vrea așa tânăr cum ești. Vrea să fie mântuitorul tău. În seara aceasta, uitați, fetiță de 12 ani. Așa era fiica lui Iair. Domnul Iisus te binecuvintărește. Și totdeauna să fii binecuvântată de Domnul și niciodată binecuvântarea lui Iisus să nu-ți lipsească. Uitați, fraților, așa arăta fiica lui Iair. De ce îl durea inima pe Iair? Frate, dacă fiica ta ar fi bolnavă, te-ar durea inima? Aleluia! Știi câte cuvinte a spus Iisus la fiica lui Iair? 2 cuvinte. În seara aceasta Iisus o să spună 2 cuvinte. Aleluia! Trebuie să primească vindecare, glorie Domnului. Aleluia! În timp ce mergea spre casa lui Iair, apare o femeie bolnavă de 12 ani. Nu știu dacă ați avut ocazie să vedeți femei cu boală ca aceasta. Am avut ocazie să mă rog pentru mai multe femei care au boală din această boală care o urâtă și gravă și pierde vlaga, pierde puterea. Când prima dată Duhul Sfânt mi-a descoperit de ce femeia aceasta a zis dacă aș putea măcar de pola hainei să mă ating. Știți de ce a spus așa? V-ați gândit vreodată? Femeia aceasta n-a mai putut nici să ridice mâna să atingă mâna lui Iisus. Nu mai putea umbla în picioare. Spune că medicii și-au bătut joc de ea. Se târa pe jos, fără casă, fără bani, fără speranță. Era Iisus. Vine aici, frate, puțin lângă mine. Vine aici, da. Vă rog să priviți. Dacă femeia aceasta putea umbla în genunchi, stai în picioare, stai în picioare. Putea să atingă mâna lui Iisus. Să spună dacă aș putea să mă ating măcar de mâna lui Iisus. Dar femeia aceasta s-a târât pe jos. Stai normal, preț. S-a târât pe jos. Și a spus dacă aș putea să mă ating măcar de pola hainei, nu mai am putere în mâini. Nu mai am putere în picioare. Pola hainei ajungea până la gles de jos. N-a putut să ajungă nici la mâna lui Iisus. Tu ai ajuns astăzi în casa Domnului, Domnul să te binecuvinteze. Tu știi prezența lui Iisus aici. Încă mai vlagă în picioare, ai vlagă în mâini, ai putere în mâini. Femeia aceasta nu mai avut putere în mâini. N-a putut nici să ridice mâna să prindă de mână de Iisus. S-a târât. Nu era gresie, nu era asfalt, nu era beton, era praf, erau petri, erau drumul pe unde umbla Cămila și Măgarul și oamenii pe jos. Prin praf, printre picioarele trecătorilor, poate a fost lovită. Ce cauți aici? Du-te de aici, n-are Iisus timp de tine. A fost lovită cu piciorul. Dar femeia aceasta s-a strecurat până la haina lui Iisus, la ciucuri acolo unde ajungeau ciucurii hainei. Și-amela hantioș. Doamne, dă credință seara aceasta. Doamne, mărește-ne credința în seara aceasta. Doamne, hainele tale vindecă, dar și mâinile tale vindecă, Doamne. Aleluia! Aleluia! Seara aceasta, tu poți să te atingi de Iisus. Aleluia! Tu poți să-L prinzi de mâine, nu mai plec fără tine. Nu mai plec cu boala mea acasă. Iisus, ți-o dau ție mâna ta. Ia tu boala mea, ia tu suferința, ia tu problema ta.
mine, vreau ca copiii mei să fie mântuiți. Doamne, ți dau ție din seara aceasta. Eroiești dacă n-am Aleluia, aleluia. Glorie lui Iisus, Duhul Sfânt este prezent aici. Domnul Iisus este prezent aici, aleluia. Profită de această seară, prinde pe Iisus de mână, aleluia. Și în momentul când s-a atins de pola hainei lui Iisus, Iisus s-a oprit. Cineva s-a atins de mine. Auzi, soră, frate, Iisus simte cu tine. Iisus simte boala ta. Iisus simte suferința ta. Amintiți-vă de Marta, sora lui Lazar, la frântă și plângea. Și în momentul când a plâns, când a văzut pe învățătorul, spus: învățătorule, dacă tu erai aici, Lazar nu murea. Și a început să plângă. Știți că Iisus a început să plângă cu ea. S-a înfiorat în Duhul lui și a început să plângă. Știi că Iisus în seara aceasta se înfioară și este lângă tine. Știi că Iisus îți primește rugăciunea. Știi că Iisus îți cercetează cauza ta. Știi că Iisus este viu.